euro, oameni lăsați pe stradă și destine distruse. Toate astea cu aprobarea și știința lui Traian Băsescu pe vremea când era primarul general al capitalei. În baza unor falsuri, primarul Băsescu a retrocedat într-o zi aproape 130 de imobile unui samsar, fără a avea vreo legătură cu locuințele, totul pentru ca mafia imobiliară a cărui naș este să funcționeze perfect. De peste 10 ani, oamenii ce locuiesc în imobilele de pe strada Șerban Vodă se chinuie să-și câștige drepturile în justiție. Însă falsurile grosolane, dar acceptate de primărie și alte instituții ale statului, fac ca procesele să treneze. Și rând pe rând, oamenii să fie evacuați, iar casele să ajungă pe mâna unor hoți care au știut cu cine să vorbească pentru a fi lăsați în pace. Sprijinul mafioților de case e dat și de polițiști, de judecători, grefieri, avocați, împreună cu fostul primar general Băsescu Traian, care și-au luat partea. Totul pentru a nenoroci zeci de familii care locuiau decent în casele lor de pe Șerban Vodă și pentru a-și umfla conturile cu milioane de euro. Parcul Tineretului, sau 3 km până în centrul capitalei. Aici au pus ochii oamenii mafiei să fure. Zonă bună, ultracentrală, profituri uriașe. Cum să te faci proprietar? Cu identitate. Asta a făcut Nicolas Jordan, alias Nicolae Minciulescu. Maria Xan, care locuiește de aproape 50 de ani în Șerban Vodă 124, și-a consumat toată sănătatea pentru a afla cine e de fapt în spatele întregii afaceri. În decretul 92/50, la imobilele 124, 126, 76, 78, este doamna Minculescu Elena, care are 62 de apartamente. Nu este ceea ce spune domnul Jordan Nicolas, că el are 66 de imobile. Femeia susține că totul a pornit de la un furt de identitate pe baza unei asemănări între numele celor care ar fi fost îndreptățiți la retrocedarea imobilelor. Avem documente în care reiese că în aceste imobile, 62 de apartamente, nu este Nicolas Jordan. Este doamna Minculescu Elena, care el i-a luat și numele. Ce documente are domnul Jordan sunt toate false. În 2003, Băsescu Traian dă o dispoziție de primar general al capitalei prin care, cu toate că știa falsul penal prin care Jordan Nicolas vrea să devină proprietarul imobilelor, îl pune pe acesta în posesie. Astfel, rețeaua samsarilor a continuat să funcționeze bine, chiar cu legături în completele de judecată, zeci de imobile fiind trecute astfel din proprietatea statului pe numele hoților. După ce primarul Băsescu anulează totuși dispoziția dată în favoarea lui Nicolas Jordan, instanța se face că nu vede și aprobă desființarea unei alte dispoziții, dar care nu exista. O dramă pentru locatarii din Șerban Vodă, dar o bucurie pentru mafia imobiliară. Domnul Traian Băsescu dă o dispoziție 820 în favoarea lui Jordan, după aia o anulează și dă 16-17 în 2003, pe 29-10-2003, că nu are calitate procesuală pe acest imobil, după aia îi anulează procesul verbal de predare-primire. Decizia 820 de retrocedare a lui Jordan a fost valabilă până în august, parcă, sau septembrie, tot același an, care i s-a anulat, prin 16-17, decizia primarului general. Imediat după anularea deciziei, speranța oamenilor a început să prindă rădăcini, dar nu pentru multă vreme. Ce a urmat a fost halucinat. Jordan, care a venit la noi, nu a făcut identitatea că ar fi proprietarul, nici atât doveditoare. El s-a dus la primărie, primarul de atunci, Traian Băsescu, i s-a retrocedat cele 66 de case, care era pe numele Minciulescu. De față cu judecătoare a spus că n-are acte și nu poate să dovedească că e proprietar. Am trezit cu o sentință civilă 150, în 2004, parcă, în care definitivă și revocabilă și care i se retrocedează, inclusiv Șerban Vodă 124. Luând din arhivă și analizând, văzând acolo,
Rezultă că, de fapt, la primări, la tribunal, nu s-a anulat decizia 16-17, s-a anulat 16-77, care nu există. Cu alte cuvinte, decizia dată de Băsescu Traian a rămas în vigoare, iar Nicolas Jordan putea să-și treacă rând pe rând imobilele pe numele lui. O neatenție a completului de judecată sau prea voință. Indiferent cum s-ar numi, a fost punctul de la care a început tragedia pentru oameni. Calvarul retrocedărilor false continuă, iar pentru o parte din familiile de pe Șerban Vodă, nici 30 de zile nu-i mai despart de momentul când vor fi aruncate în stradă.